găsit, sunt Adrian Boioglu. La Telenews TV discutăm cu oamenii momentului, iar una dintre chestiunile care ne preocupă în această perioadă și pe noi și ar trebui să preocupe pe toată lumea este legată de modul în care sunt gestionate deșeurile. Județul Tulcea este un județ aparte și asta se întâmplă pentru că avem și zonă de arii protejate, rezervație și așa mai departe. Despre toate aceste subiecte, dar și despre felul în care UAT-urile, primăriile, Consiliul Județean și așa mai departe înțeleg să contribuie fiecare cu părticica lor la toată această probleme de gestionare, de management a deșeurilor. O să discutăm cu directorul executiv al Asociației Infrastructură menajeră, gestionarea infrastructurii menajeră. E un nume mai complicat. Domnul Ilie Petre, bun găsit! Bine ne-ați primit, de fapt, la dumneavoastră acasă, pentru că suntem în vizită la dumneavoastră astăzi. Da. Spuneți-mi mai întâi despre această asociație. Pe cine reprezintă ea, cine face parte din ea și care este scopul acestei asociații? Ok, în primul rând, bine ați venit și oricând cu cea mai mare plăcere vă stau la dispoziție pentru orice gen de informații. Asociația are denumire puțin mai lungă, dar... Care este numele, de fapt, al asociației? Asociația de Dezvoltare a Infrastructurii Intercomunitară a Infrastructurii de Deșeuri Menajere Tulcea. Ce face această asociație? De fapt, această asociație este o asociere între UAT-urile din județul Tulcea, unitățile administrative teritoriale, în vederea gestionării în comun a sistemului de management integrat al deșeurilor. E un sistem, așa cum în Uniunea Europeană se practică gestionarea deșeurilor, a fost înființată această asociație tocmai pentru a ușura sarcina unităților administrative teritoriale. Practic, deșeurile, știți foarte bine că deșeurile din teritoriul administrativ al unei localități sunt gestionate de către localitatea respectivă, sunt proprietatea localității respective. În schimb, în momentul de față, noi avem niște targeturi, avem niște ținte stabilite de către Comisia Europeană, de fapt, prin regulamentele Uniunii Europene, ținte care înseamnă, practic, în final, o deviere cât mai mare a deșeurilor municipale și, pe de altă parte, o reciclare a unei cantități sau o reintrare în circuitul economic a unei cantități cât mai mari din materialele reciclabile de genul, plastic, aluminiu, fier, hârtie și altele. Deșeuri electronice. De partea asta de management a deșeurilor, pe de o parte este vorba și de educația omului simplu. Corect. Și poate că de la asta ar trebui să pornească totul. Cum, gestionați această parte, care e și cea mai dificilă dintre toate, cred eu, până la urmă? Corect. Practic, a fost un element, inclusiv în cererea de finanțare pe care a implementat-o Consiliul Județean pentru realizarea construcțiilor din interiorul acestui sistem de management integrat al deșeurilor, sau mai pe scurt SMID, cum îi spunem noi. Aici am avut un proiect de peste 20 de milioane de euro care a însemnat practic achiziții de utilaje și construcția depozitului și a unei stații de tratare mecano-biologică pentru întregul județ. În interiorul acestei cereri era inclusiv o componentă de informare și conștientizare, tocmai pentru că pentru a putea realiza aceste targeturi, acești indicatori, ai nevoie de o campanie foarte puternică de informare. Asta înseamnă, practic, să mergi din poartă în poartă, să vorbești cu fiecare cetățean, în măsura în care poți să-l găsești și pe fiecare cetățean, și să-i explici ce înseamnă, de fapt, taxa care a fost impusă prin acest mecanism. Pentru că discutăm de impunerea unei taxe medii la nivel județean, iar această taxă va scădea pe măsură ce vom reuși să scoatem cât mai mult din materialele reciclabile. Și atunci când îi spui omului, știi, Brenea, Vasile, o să plătești mai mult de acum înainte, cred că dacă pentru el... deșeurile tot așa cum le-ai aruncat până acum, ori le pui în pubelă, ori le aruncai la marginea satului, o să plătești mai mult decât până acum. Dacă reușim să facem lucrul ăsta, o să plătești mai puțin. Cam asta este ideea. Cum au primit oamenii atunci când mergeați, nu neapărat dumneavoastră, oamenii când mergeau din poartă în poartă, care a fost reacția omului de rând până la urmă? Da, reacțiile au fost extrem de diverse, pentru că plecăm de la oameni care sunt conștienți, oameni care au fost conștientizați de zonele prin care au trecut, pentru că vorbim de foarte mulți oameni care au lucrat în afară și în momentul în care s-au întors aici, deja făceau acest lucru. Colectau selectiv, au văzut ce se întâmplă acolo și le colectau selectiv. În schimb, în momentul în care venea operatorul care era înainte de sistem, le puneau pe toate la un loc și văzând că le pun toate la un loc, au spus, de ce să mă chinui să fac lucrul ăsta, că mă complic.
tot le amestecă. Ok, acum, începând cu 1 ianuarie 2020, practic suntem în sistem. A mers foarte greu, pentru că am nimerit o etapă de început cu dificultăți majore. În ce sens? În primul rând am preluat localități foarte multe care nu au avut un sistem de gestionare a deșeurilor. Nu au avut un operator care să colecteze din poartă în poartă. Am avut localități care nu au avut o taxă și a trebuit să implementăm acea taxă. Avem localități în care este foarte dificil să ajungi din poartă în poartă, pentru că discutăm de ulițe pe care nu se poate intra cu mașina și a trebuit să rezolvăm inclusiv aceste aspecte. Iar în paralel, începând cu etapa de implementare a proiectului pe fonduri europene, cât și de la momentul în care am mers în continuare pe implementarea sistemului cu operatorii după ce am efectuat noi licitațiile necesare, am făcut și această etapă de conștientizare, atât noi cât și operatorul. Etapă de conștientizare care se manifestă inclusiv în refuzul ridicării deșeurilor din pubelă, acolo unde deșeurile sunt într-un amestec grav, să spunem. O altă, provocare pe care îmi imaginez că ați avut a fost să convingeți UAT-urile să adere la asociație și zic chestia asta pentru că atunci când un primar care are și alte probleme pe cap îi spui, trebuie să mai impui și o taxă, trebuie să mai faci, să mai plătești și asta sau asta, de cele mai multe ori el știe că pentru el asta poate să însemne, pierderea alegerilor sau, alte probleme. Se pot traduce în chestii care îi sunt, nefavorabile. Cum a mers această parte a implementării? E complicat. N-aș putea să vă spun toate detaliile. Nu vreau să știu detalii specifice, ci mai degrabă, În schimb, aș vrea să vă spun că la momentul înființării asociației în 2013, în ianuarie 2013 a fost înregistrată, la momentul respectiv, practic, administrațiile publice au fost ferm convinse că prin realizarea acestui proiect pe fonduri europene se pot rezolva multe aspecte. Era o etapă în care vedeau doar produsul finit fiind, practic, investițiile. Nu au văzut mai departe de ce înseamnă toată chestiunea asta, transferul pe taxă locală cu toate elementele care trebuie construite ulterior. Și multă lume a privit lucrurile destul de ușor atunci. E ok, scăpăm de problema deșeurilor. A fost bine în prima fază. Când am trecut efectiv la implementare, a fost mai delicat. Pentru că știți foarte bine că încă mai sunt foarte mulți care în momentul de față spun nu pot să impun o taxă la nivel local, că nu mai votează lumea sau că am probleme sau că taxa este prea mare. Și într-adevăr, vă dați seama că în momentul în care vii astăzi, de exemplu, în februarie 2022, de fapt pe tot anul 2022, la sat, în zona rurală, taxa este de 7,20 lei pe persoană pe lună. Gândiți-vă că am o familie de 2 persoane, 2 bătrâni. Înseamnă aproape 15 lei pe lună. Înmulțit cu 12 înseamnă 180 de lei pe lună. Gândiți-vă cam ce înseamnă ca efort financiar pentru bătrânii respectivi în condițiile în care el se duce la primărie să-și plătească o casă ca impozit, care e, să spunem că e din anii 50, că știți că sunt reduceri foarte mari pe trepte de impozitare și pe o casă s-ar putea să plătească pe un an de zile impozitul undeva la 50-60 de lei. Deci mai puțin decât taxa de salubrizare. Da, și vii și ceri taxa de salubrizare 30 de lei pe lună. Pentru ce? Eu n-am plătit niciodată, dar de ce să... Că eu nu dau cu noi. Deci sunt probleme destul de delicate și la nivelul autorilor și plecând din zona administrativă a primăriei, știu foarte bine ce înseamnă chestiunile astea. Deci am încercat, practic, să fim o echipă în permanență, de maniera în care să convingem că este obligatoriu să facem lucrul ăsta. Nu pentru că vreau eu, nu pentru că vrea Consiliul Județean sau Uniunea Europeană, ci pentru că, practic, costurile finale de mediu și costurile chiar pentru administrația locală sunt mult mai mari dacă nu implementăm un sistem. Această taxă este unică la nivel de județ sau la oraș e mai mare, la sat e mai mică? Cum e o taxă pentru rural și o taxă pentru urban. Taxa pentru rural pe 2022 este 7,20, pe urban este 10,99. Deci e mai mare puțin la oraș, cu toate că la țară poate ai mai multe deșeuri sau ai mai multe... Taxa este calculată conform Planului Național de Gestiune a Deșeurilor, în care se spune foarte clar că la nivel rural, de fapt, generarea de deșeu pe persoană este undeva de 0,4 kg pe zi, iar la urban de 0,9 kg pe zi. Și din această cauză sunt diferențele între cele două taxe. Acum, dacă discutăm de un rural needucat, în ruralul needucat, din punct de vedere al SMID vorbesc,
în ruralul în care nu s-a intrat încă cu un astfel de sistem și oamenii nu au fost informați, nu conștientizează faptul că dacă aruncă tot ce au în curte de maniera în care au făcut-o până acum, costurile sunt mai mari, normal că acolo cantitățile din rural vor fi mai mari decât în urban. Noi am reușit să fim în zona de confort, în zona de Plan Național de Gestiune a Deșeurilor, datorită acțiunii acestea poate un pic agresive, pentru că în momentul în care te duci de mai multe ori pe capul cetățeanului, spun, domnule, dar lasă-mă în pace, că mi-ai spus odată. Omul, bine, probabil că omul se gândește să-mi cumpăr acum un tomberon de verzi, de hârtie reciclabilă. Nu, noi le punem la dispoziție. Deci noi am pus în cadrul sistemului acea pubelă în care poate să-și colecteze deșeurile menajere, iar pentru deșeurile reciclabile, săptămânal, la fiecare ridicare, înlocuim sacul, e un sac galben pe care îl dăm, pentru că în momentul de față colectăm practic pe 2 fracții. Legislația actuală spune că ar trebui să colectăm pe 5 fracții, ba chiar 6. Și aveți ce? Menajeri avem o fracție umedă, îi spunem noi, în care intră partea asta de nereciclabil, și fracția uscată, care înseamnă tot ceea ce poate merge ulterior către zona de refolosire în economie. În timp se poate să ajungem sau să ajungeți la ideea asta de a folosi, eu știu, 3, 4, 5 feluri de pubele, sau e mult prea devreme pentru a discuta de așa ceva? Nu, sunt ADI-uri, asociații de dezvoltare în anumite județe, care deja au 5 pubele. Și acum apare și a 6-a pentru biodegradabil. Numai că vorbim de unități administrative sau județe în care avem o suprafață mică, o populație mare. Nu e răspândită în toată delta cum e aici. Nu este ca în Tulcea, unde avem o suprafață extrem de mare, suntem practic al 3-lea județ din țară, dar din punct de vedere al populației suntem, cred că, pe ultimul loc. Apropo de răspândirea asta, care sunt provocările pe care le-ați întâlnit atunci când vine vorba de localitățile deltei? Pentru că acolo îmi imaginez că sunt cele mai mari probleme. Da. Oftați, vă văd că oftați. Delta reprezintă o mare problemă, în primul rând, pentru că este extrem de dificil să realizezi un sistem de colectare care să fie în parametrii secolului în care trăim. Pentru că discutăm de localități în care efectiv nici nu ai cum să intri cu un utilaj, cu o mașină, cu un tractor sau... Adică avem localități în care colectarea practic o face operatorul cu barca și o transferă după aceea la punctul de colectare din comună. Deci sunt o groază de provocări. Pe de altă parte, vorbim după aceea de transferul deșeurilor din delta în interior, care înseamnă costuri foarte mari pentru noi, costuri care de fapt se disipează pe întreg arealul. Și din această cauză, practic, taxa noastră este un pic mai mare decât în alte județe. Deci, dacă coroborezi aceste chestiuni cu faptul că, v-am spus, avem o suprafață foarte mare și o populație extrem de redusă, ca să vă dau un exemplu, în momentul de față, conform estimărilor administrațiilor publice locale, practic în sistem, fără municipiu și Morighiol, avem aproximativ 95-97 de mii de oameni care ar trebui să plătească taxa, în condițiile în care întregul sistem a fost construit undeva la 140 de mii de oameni. Și câți o plătesc efectiv? Acum, câți plătesc efectiv, nu avem o astfel de situație, pentru că e problema fiecărei unități administrative. Corect. Unitatea administrativă locală are obligația, pentru că suntem în sistem, în momentul de față se practică plătește cât arunci, deci tot ce se ridică dintr-o localitate trebuie plătit. Se calculează la tonă, da. Da, la tonă. Iar în același timp, administrația publică locală trebuie să-și acopere cheltuiala din taxă, din ceea ce încasează pe taxă, trebuie să acopere cheltuiala pe cantitatea pe care o produce localitatea respectivă, ceea ce este extrem de dificil. Prin metodele pe care le-am implementat totuși în cei 2 ani scurți, foarte scurți, că de raport nu sunt alte asociații care funcționează de mai bine de 10 ani. Prin metodele pe care le-am implementat până acum, avem deja localități care au intrat sub nivelul de generare, așa cum este pe media națională. Chiar avem localități care au nivelul de colectare de maniera în care își pot permite în momentul de față, pentru că noi stabilim o taxă medie, dacă generarea lor este mai mică decât nivelul de generare pe care îl avem în planul național, atunci ei ar putea să-și reducă procentual
din taxă de maniera în care să acopere strict partea de colectare. Sau dacă e colectat mai mult, atunci ar trebui să-și majoreze taxa cu acea cotă. Se întâmplă chestia asta? Sau... Da. Un alt actor sau de fapt alți actori importanți în toată această ecuație este compania care colectează și compania care, administrează zona aceasta de, să-i spunem, groapa ecologică, nu mai e groapa ecologică până la urmă, sau, platformă de reciclare și așa mai departe, de mine cum vreți să-i spunem. Toți acești actori trebuie să lucreze foarte, foarte bine. Cum lucrați și cu cine lucrați la Tulcea? Deci noi avem pe zona de colectare și din poartă în poartă operatorul este JT Group, în colaborare cu Braicata, în asociere, dar este delegat JT Grupul să facă această operare, iar pe depozitul ecologic, unde avem și o stație de tratare mecanobiologică, avem Iridex Group. Aici e iarăși o chestiune de echilibru foarte, foarte importantă. Noi avem ca țintă pentru anii următori, dacă nu mă înșală memoria, mi se pare 2035, ținta noastră este să depunem maxim 10% la nivel național, maxim 10% din deșeurile care se colectează la nivelul unui județ, să ajungă în depozit efectiv. Deci asta înseamnă că practic 90% din deșeurile respective trebuie să se ducă pe diverse forme de valorificare, care poate fi incinerare, de exemplu, cum procedăm și noi cu Megidia, cu fabrica de ciment, reciclare, așa cum se întâmplă cu reciclatorii și tot ceea ce înseamnă din fracția uscată ajunge, ce spuneam mai devreme, plastic, deșeuri de hârtie, carton, aluminiu, fier sau din componente electronice ajunge la reciclatori, sau prin tratare mecanobiologică, care înseamnă de fapt, ca să spun în termeni foarte simplu să înțeleagă, o uscare a deșeului. Transformare în compost și alte... Da, după aceea mai sunt și alte elemente de transformare în compost, dar aici depinde de cât biodegradabil ai. E mai complicat sistemul. Dar v-am spus că ținta noastră în 2035 este 10%. Ca să poți să faci acest lucru, trebuie să lucrezi în echipă atât cu administrațiile, cu fiecare persoană de la nivel local, cât și cu operatorii. La ce procent, până la cele 10% ați ajuns până acum? Se poate estima? Da, dați-mi voie să fiu puțin modest, să spun că, de exemplu, pentru 2020 am fost pe primul loc în țară. În primul an de funcționare am fost pe primul loc în țară. E de apreciat, am avut o deviere de 69% din cantitatea pe care am colectat-o, cu sprijinul operatorului, cu sprijinul... 69 merge către reciclare și restul deci 69% nu a mai fost depozitat în depozit. Iar pentru 2021 suntem undeva la 78%. Deci, practic, avem o cantitate depozitată de aproximativ 22% din tot ceea ce am colectat. Iar eu sper, prin tot ceea ce implementăm, să ajungem undeva în 2025 la 12-15%. De ce depinde să atingeți acele procent? Primele elemente care influențează foarte mult acest procent sunt cele legate de informare și conștientizare. Educarea omului de rând, așa cum spuneam. Știți că, practic, educația nu se face peste noapte. Omul va trebui să simtă în prima etapă că, de fapt, ceea ce facem noi în momentul de față și ceea ce înseamnă pentru el o obligație, o muncă în plus, îl va ajuta să plătească mai puțin. Din această cauză, practic, în sistem, noi avem taxă zero pentru tot ceea ce înseamnă reciclabil. Și cu cât scoatem mai mult din acest, total de deșeu municipal, cu cât scoatem mai mult în afara depozitării, va trebui să-l coste mai puțin. Numai că intrăm și într-un cerc vicios. Tot ce înseamnă depozit și stație de tratare înseamnă o investiție majoră care trebuie recuperată. Prin redevențe, amortismente și așa mai departe. Cu cât duci mai puțin la depozit, ca și cantitate, îți crește taxa pe depozit, pentru că toate acele redevențe și amortismente trebuie să le recuperezi din ceva, nu? Și atunci, scăzând cantitatea, crește valoarea tarifului pe depozitare. E o hibă a sistemului, a legislației? Nu este o hibă. Pe de altă parte, sunt soluții adică poți să reduci aceste lucruri care intră ulterior în taxa de la populație. Cum? Avem depozitat mai puțin. Asta ce înseamnă? Că investiția pe care am făcut-o astăzi sau ieri, și proiectantul mi-a spus că pot să o folosesc timp de maxim 6 ani de zile, astăzi, pentru că depozitez mai puțin, înseamnă că o voi folosi nu 6 ani, ci 10 ani.
Și atunci măresc durata de viață a depozitului de acolo. Automat pot să scad valoarea. Dar sunt niște mecanisme pe care trebuie să le gestionezi foarte strâns cu operatorii și cu membrii asociației, să-i faci pe toți să înțeleagă că dacă faci acest mecanism foarte bine funcțional, atunci toată lumea are de câștigat. Pentru că știți foarte bine că... Dar sunt și oameni care, eu știu, care nu vor să participe la tot acest proces. Nu mă refer neapărat la UAT-uri, sau nu trebuie să-i numim, decât dacă doriți. Dar sunt și oameni care spun, noi nu vrem să facem așa? Acum, știți cum e la nivel de taxă? Chiar dacă vrei sau nu vrei, ești impus la taxă. Da. Chiar dacă nu iei sau nu iei, undeva să duci cu noiul. Din nefericire, de-a lungul timpului știți foarte bine că acel deșeu s-a regăsit la marginea localităților, în special în zonele de teren arabil. Acum, dacă vă uitați, așa cum puteți arunca și o privire în delta și o privire, cum să spun, care să aibă, să poată să face o comparație între momentul, eu știu, 93, 94, 95 și acest moment. Știți că sunt foarte mulți care vin pentru prima dată și spun, doamne, sunt multe plastice, sunt... Wow! Dar fă comparație cu ce a fost acum 20 de ani. Deci este o diferență majoră. Într-adevăr, încă mai sunt foarte multe. Dar dacă ne uităm la ce aduce Dunărea în momentul în care avem ploi torențiale sau inundații, o să vedeți că multe dintre ele sunt venite din țară. Acum, dacă mergeți în delta, aproape toți cei care fac turism în delta, mai ales localnicii, au câte un coș de gunoi și chiar îl mai trag de mânecă pe turist. Doamne, pune-l acolo, nu-l arunca peste. Acum 20-30 de ani era fiecare arunca... Da, unde vroia și cum vroia. Știu deci că... s-a îmbunătățit foarte mult din acest aspect situația. Știu că o altă problemă pe care am întâlnit-o și în alte județe este aceea legată de felul în care reușiți să atrageți muncitori pentru firme de salubrizare. Văd că zâmbiți. Înseamnă că e o problemă și aici. E greu să-i găsiți. Trebuie să oftezi, dar mi-a spune de primul că oftezi și acum mai bine zâmbeți. E un zâmbet amar pentru că, într-adevăr, avem o mare problemă și vă dau un exemplu. În delta avem din 4 localități de capăt, de exemplu Crișan, cu cele două componente Mila 23, Caraorman, plus Sfântul Gheorghe și Cearosete, sunt asigurate de către o echipă din Sulina, pentru că nu am găsit nicio soluție de angajare. Nimeni nu vrea să vină. Deci în condițiile în care, inclusiv administrațiile publice locale ne-au ajutat, nu găsim oameni. Chiar nu avem toate oameni. Că li se oferă, eu știu, echipament, salarii bune, mă gândesc și așa mai departe, pentru că sunt condiții mai grele. Salariile nu sunt nici foarte bune, nici proaste, dar mulți evită din cauza sistemului. Adică e ceva de genul, domnule... Dar nu vrei să lucrezi în salubrizare, poate. Că nu e... Și atunci cum procedați? Nu știu, încercați să-i atrageți poate din alte județe sau, eu știu, din... În momentul de față nu avem o variantă, acoperim cu ceea ce putem. Sunt echipe care, v-am spus, în delta, cel puțin se deplasează o echipă de la Sulina care acoperă celelalte localități. Este destul de dificil și crește, practic, această situație crește foarte mult costurile pentru operator. Da. Asta este. Lucrăm în condițiile date pentru că știți foarte bine că la nivel național, pe foarte multe zone adică există un necesar foarte mare de forță de muncă, în schimb nu avem cum să-l acoperim. Ne apropiem de final și aș vrea să vă întreb, nu știu, care ar fi mesajul noastră pe de-o parte către UAT-uri, pe de altă parte către omul de rând. Cum ar trebui să înțeleagă toate aceste lucruri care sunt până la urmă în favoarea noastră tuturor și, eu știu, să lăsăm ce am primit puțin mai curat pe viitor. Corect. În primul rând, nu pot decât să spun că printr-o colectare separată, prin retragerea din deșeul municipal a fracției reciclabile, asta înseamnă că vor scădea cheltuielile personale ale fiecărui cetățean, iar pe de altă parte vom asigura niște localități mai curate și vom păstra un mediu cât mai ok pentru cei care vin după noi.
Vă mulțumesc foarte mult pentru participarea în emisiune și vă doresc succes în toate aceste demersuri care știm că sunt pozitive, dar care știm că e cu atât mai greu să le implementezi atunci când vine vorba de mai mulți actori și de mai multe, și interese poate și, când e vorba de banul omului de rând, atunci când se gândește că trebuie să plătească o taxă mai mare la salubrizare, se gândește de 2 ori poate sau, se plânge de 2 ori mai mult. Și atunci vă doresc succes în toate aceste demersuri și vreau să ne întâlnim din nou, poate mai des, să ne povestiți cum se întâmplă toate aceste lucruri și cum evoluează în bine toate aceste lucruri. Eu vă mulțumesc și vă țin oricând la curent și sperăm să fie bine. Este greu, într-adevăr, dar ne-am asumat și vrem să facem lucrurile cu simț de răspundere. Așa și trebuie. Vă mulțumesc foarte mult. Mulțumesc. Domnilor și domnilor, acestea sunt problemele legate de salubrizare în județul Tulcea. Așa cum spuneam încă de la început, un județ aparte, datorită deltei, datorită întinderii pe o suprafață atât de mare, la care, uneori poate este greu să ajungi, dar toate acestea, ați văzut, fac ca județul Tulcea să fie totuși pe locul întâi la partea aceasta de adunare a deșeurilor și este un lucru bun, e un lucru pozitiv tot acest lucru. Până data viitoare, eu vă mulțumesc că ne-ați urmărit și vă doresc o zi mai bună.